Doamna Vera, bună seara! Bună seara! Încă o dată vă spunem, noi suntem echipa Surprize la domiciliu și în această seară importantă venim la dumneavoastră cu un mesaj de felicitare din partea unor persoane dragi sufletului, care astăzi, din păcate, nu pot fi aici, alături de dumneavoastră. Mulțumesc! Asta este pentru dumneavoastră! Mulțumesc! E pentru sufletul! Și această șampanie! Astăzi vreau să-ți amintesc că zâmbetul tău este cel mai luminos și cel mai blând, cel mai bun și cel mai sincer. În sufletul tău trăiește unitatea iubirii și înțelepciunii. Ai o inimă de aur și un suflet pur. Mamă, știu că toată viața voi fi copil pentru tine, iar tu vei fi cea mai scumpă mamă de pe planetă pentru mine. Legătura noastră nimeni nu o va distruge niciodată. Da, m-am căsătorit, am plecat din cuibul părintesc, dar mereu îți duc dorul. Îmi este dor de zâmbetul tău blând și de brațele tale calde. Îți mulțumesc că m-ai educat, îți mulțumesc că m-ai crescut, îți mulțumesc pentru iubirea și dragostea pe care mi-ai oferit-o. Îți mulțumesc pentru tot. La mulți ani! Să aplaudeze pe tine! Întrebarea serii este următoarea. Cum credeți dumneavoastră, din partea cui vine acest de mesaj de felicitare și această surpriză minunată? Cine a organizat-o? Cine astăzi nu este alături aici? Fica mea. Aveți absolută dreptate. Această felicitare vine cu mare dragoste din partea fiicei Parascovia, a ginerului Mihail și a nepoțicăi Livia. Ei regretă că nu pot fi astăzi aici alături de dumneavoastră, dar vă doresc un sincer la mulți ani și noi cu toții îi dorim la mulți ani! Pășuța, dragă mame, îți mulțumesc din tot sufletul. Doresc mult sănătate și numai bine, noroc în viață și tot bunul de pe lume eu ți-l doresc. Și la mine, astea, mult sănătate lui nepoțica Livia, lui ginerile Mișa și lui fica Pașa. Mult sănătate la mine. Mulți ani înainte și mulți sănătate. Eu cel mai mult eu doresc mult sănătate. Dacă e sănătate, ai de tete. Dacă nu e sănătate, corect. Da. Sănătate principală, să-i s-o aplaudăm pentru curajare. Cine mereu grijă-ți poartă, orice greșeală cine ți iartă, cine o vie